Dragi prieteni, dragi oaspeți, eu o să vorbesc foarte puțin, deoarece pe la adunări, pe la este, înainte vorbeam eu. Astăzi o să vorbească cât mai mult Felicia, eu azi mă odihnesc. Mă bucur că vă văd tot împreună și, în primul rând, vă mulțumesc tuturor. Rândul 2, mulțumesc familiei mele, Felicii și Diane. Măcar să vă spun mulțumesc, că toată viața eu sunt cam scump la laudi, la adresă. Și nu, în primul rând vreau să mulțumesc reprezentanților misiunii diplomatice române la Ceahnăuți, pe care azi avem bucurie să avem alături de noi. Dacă stăți de gândim la poziție, nașilor cum ar veni. E mai mult, de fapt, ca mamă și tată, deoarece stați română și la începutul părții a doua anului, doamna consul general era în concedie și o înlocuia domnul ministru consilier. Și câteva luni am fost aproape în toată ziua la dumnealui și datorită susținerii și dumnealui și poronii și doamna consul din concedie. Deci, situația noastră financiară datorită dumnealor s-a îmbunătățit și deja principalul că ziarul nostru apare în continuare și eu cred că o să apară pe mult timp. Repet, frate, zice, am mai spus nu odată. Zorul Bucovinei a fost, este și va fi. Indiferent cine o să fie redactor mai târziu. Eu, altcineva, nu se poate un așa ziar ca să nu apară mai departe. Îi dau cuvântul domnului ministru consilier. Bună seara și din partea mea, a soției, a consulatului general al României. Dragi prieteni, este o mare bucurie pentru noi să ne aflăm astăzi, pentru nu știu câtea oară, în luna asta, alături de domniile voastre. Pentru noi, dumneavoastră, sunteți toți egali, sunteți prietenii noștri, sunteți... Faceți parte din sufletul nostru și ne ajutăm și vă ajutăm totdeauna cât putem, cum putem. Sunt statului să așa cum sunt, dar nu de asta ne aflăm astăzi, în seara asta. Ne aflăm să-i spunem prietenului nostru încă o dată la mulți ani. Este un prieten adevărat pe Facebook, bucovinan adevărat. Vreau să vă fac confidența, nu mă gândeam că postarea mea de pe Facebook o să aibă sute de vizualizări și peste 150 este propagandă gratuit. Păi da, nu numai dumneavoastră nouă, v-am făcut și nouă, noi dumneavoastră, da. Este un prieten adevărat, este un român adevărat, la fel ca noi toți. Este un cetățean destoinic al statului ucrainean, că așa trebuie să fim cu toții. Suntem vecini, suntem țări vecine, trebuie să fim prietene. Să nu avem nimic de împărțit, ci numai de adăugat, de plus valoare, de câștig în relațiile noastre. Nu în ultimul rând, mulțumesc familiei Toma, doamnei Felicia, micuței, să zic așa, Diana. Sunt oameni minunați, o familie minunată, ca orice familie de bucovineni. Și, mă repet, nu în ultimul rând, mulțumesc tuturor membrilor redacției Zorilor Bucovinei. Nu știu dacă discursul meu a fost la fel de frumos și de emoționant ca un articol scris de doamna Maria Toacă, dar sper că am reușit, deși nu e al treilea toast, să vă vorbesc. Dar mi-a fost un plus mare. Foarte frumoasă, da. O iubim pe toți și Dumnezeu să ne ajute să fie bine în Ucraina și în România. Mulțumesc, doamne.